Hai, nu îl pleci pe asta. Domnilor și doamnelor, aici, dacă ne văd hoții, ne sparg fețele. Dă bagă, mă. Faci, mă, că nu rezolv nimic. Bagă-mi pula mea pe aici. Dă-i cu ciocanul aici. O daltă, dai nașule. Nu faci nimic. Și un Hai, ciocan mă, mai cură, greu. O daltă și un ciocan mai gros. Dă un pic, dă un pic, că știu unde trebuie să stau. Da, dă numai un pic. Stai, mă, disperatule. Stai în pula mea un pic. De aici. Pula mea. Dă un pic, dă nu că. Stai, mă. Stau. Unde te... De aici. Rupe-l de Dai aici. mă cu radialul, mă. Rupe-l în partea asta de aici. Ați făcut butucul de ampule. Nu, de aici de la mine. Hai de aici. Unde dai mă în aluminiu acolo, mă? Nu e în aluminiu, mai frate. Înapoi, ia uite-te să vezi unde dai. Ce faci, mă? Unde dai, mă? Băi, nu mai porniți, mă.